Bună ziua, fraților, vă spune Cobra. De-te îngheată că am ieșit un pic și astăzi să mai fac un pic de detecție. Sunt undeva lângă o pădure, pe aici am mai fost eu pe locația asta de câteva ori. Am găsit lucruri frumoase, văd că totul e sămănat pe aici, pe câmpul ăsta. Dar văd că aici am o bucată bună de arătură pe care o să mai dau pe ea, poate mai iese niște lucruri interesante și frumoase. Haideți că montez detectorul și revin cu primul semnal. Iată aici primul semnal am avut și dădea semnal ca de monedă așa și primul obiect, uitați-le ce l-am scos, uitați-l și o cămașă de rulment sau ceva de genul ăsta, cam așa de rulment. Da, asta este, mai sunt și gunoaie, mergem mai departe, revenim la următorul semnal, stai să astupăm. Aici gaura, foarte umed pământul aici, de desubt, da. Mergem mai departe și revenim cu următorul semnal mai important pe care o să-l găsim. Da. Haideți că revin la următorul semnal. Semnal, uitați-vă aici o sârmă romană. Da, o sârmă romană, ia uitați cum e. Fibulă, ia uitați. Deci o sârmă, deci gunoaie. Gunoaie și iar gunoaie. Mergem mai departe, revenim la următoarea găselniță. Uitați-vă aici, semnal. O vedeți? E la suprafață monedă care face plajă. Dar acum nu știu ce monedă poate să fie, ia să vedem. O vedeți? Uitați. Ce monedă poate să fie? Asta? Ia să vedem. Cu toată șerea am fipt aici, vedeți? Da, cred că este cât e asta? Ștergem un pic aici că prea văd bine. În orice caz aici este stema României. Păi să vedem ce. Ne să-i dăm cu puțin apă de asta de colonie. Da? Poate totuși se vede ceva. Da, cea de 50 de bani. 50 de bani, cea care bate cu ciocanul la Nicovale. Nu știu dacă se vede omul acela. Dar asta n-am mai găsit decât una singură până acum. Superbă, e din 52 sau din 55, 52, 55. Cam așa, nu văd bine anul. Superb, frumos. Haideți, este monedă, mergem mai departe, revenim cu următorul. Iată monedă deasupra, bine am săpat. Și avem semnal de 57-58. Cam așa am de argintul. Ce m-aș bucura să fie. Acum dă 59-63. M-aș bucura să fie o monedă de argint. Ar fi super. Ia să vedem. Să stepăm aici. Vedem dacă am scos. Ia să vedem. Se pare că n-am scos. Și semnalul e super. Sper să nu fie o prostie. În cel mai rău caz, un fier mare. Foarte moale pământul în jos. E la zăpadă. Deci este tot aici. Da? Hai să încercăm cu pointerul. Să vedem dacă ia ceva pointeroșul. Se pare că da. Ia să vedem ce poate să fie aici. Îi dăm cu mâna și pământul. Prost că nu pot filma, să țin și telefonul de când. Mă, ce ai făcut? Ai oprit?
Ia uite ce. Argintaua. Ia uite, argintaua. Mamă, băi. Capac de la asta, de la conservele dacilor. Am mâncat conserve de carne de crocodil aici. Și a rămas aici capacul. Haideți că mergem mai departe. Revin la următorul semnal. Da? Sper să găsesc și lucruri bune, că până acum doar o monedă a apărut frumoasă, atât. Da? Și restul nu mai gunoaie, da? Mai avem de căutat. Uite ce a fost apa mare umflată, râu umflat și a dat pe aici, era numai apă pe aici. Poate fi lăsat rău acum ceva aurel pe aici. Haideți că mergem mai departe. Fraților, un nou semnal. Am săpat și groapa, nu găseam deloc, dar noroc cu pointerașul, dar e bine să vă luați pointere, pentru că erau biete, uitați-o, chetă mică, o monedă mică, uitați-o aici. Așa, ia să vedem dacă se vede ceva pe ea. Nu vreau să vede nimic, stai să oprim ăsta. Să ștergem un pic așa, să vedem dacă putem să vedem totuși ceva pe ea. Dar cum arată așa după mărimea și după forma ei, s-ar putea să fie... Nu prea văd bine, dar cred că după mărimea și forma ei este cea cu un leu cu turnul pe ea sau nu știu, cu farul sau nu știu ce e ăla acolo. Dar în sfârșit o să curăț acasă. Nu știu ce e monedă, e super. A doua monedă. Mergem mai departe, revenim la următor. Uitați aici. Avem un semnal de 57, 56, 57, 58. Un semnal super, hai să vedem ce poate să fie aici. Sper să fie ceva interesant, că am găsit numai lucruri urâte până acum. Aici a stat apa, nu știu ce a fost aici. O să vedem dacă am scos ceva. Vedem cu asta. De 56, 56, 55 pix. Un semnal superb și semnal puternic. Ia să vedem ce poate să fie aici. Ia să vedem. Hai să spărnim pe ăsta, pânterașul. Mamă, aici. Vedeți aici? Ui, ce e asta, mâncați? Mamă! Ia uitați-vă aici. Mamă, sper să fie ce cred eu. Mamă, cred că e din aur asta. Ia să vedem. Uitați-vă aici. Aaaa, nu mură să aici. După cum arată, ce cu ea asta? E o broșă, băi. Are și broșă e. Ai de mine și de mine. Are și cuiul aici de prindere desfăcut sau rupt. Nu știu ce. Băi, după cum arată, băi, asta seamănă aur, mâncava și gura asta. Asta seamănă aur, stai așa. Am frică să nu rup. Uitați-vă, băi, aici. Are un marcă aici, dacă vedeți ceva, are un scris aici, dar nu văd ce scrie. E ca un fel de marcă. E marcată, s-ar putea să fie aur, fraților. O broșă de aur mâncava și gura voastră, uitați. Tai de mine, ce frumoasă e. Tai. Mi-a dat pământul ăsta jos, dar mie să nu rup. Ce frumoasă este. Asta e pe partea cu prinderea. Așa. Și aici. Da. Băi, frate, cum arată. Arată aur, mă, mâncava și gura asta. Acum nu știu dacă e aur.
Are și o marcă acolo. Uitați. Nu focalizează nici ăsta cum trebuie. Da. Superbă e, superbă. Eu 100% sunt power. Da. 100% sunt power pentru care nu văd aici. Deci are o marcă, uitați aici dacă vedeți, dacă băgați de seamă, are un scris. Nu văd. Deci de asta modernă, dar cu pierdută. Dar după cum arată, cred că iau. Are 9 parcă. Mamă, 9 e aur de 24. Ce-i, mă? Mă, să n-am paie măcar dacă ăsta nu e aur de 24 bucava eu. 9, 3 de 9 și mai scrie ceva acolo. Subal. Mamă, ce frumoasă e. Mamă, cât de frumoasă e. Și greuță. Da, eu zic că e de aur. Da, superbă. Superbă, mamă, și mă bucur chiar dacă nu mai găsesc nimic acum. Nu mai fac atâtea probleme. Deci am găsit ceva superb. Am găsit și 2 moneduțe și o din dacă mă ceva aici, în gaura asta. Deci probabil... nu-mi lua caz, mă. Probabil că aici a stat apa, că a fost rău umflat, uitați, mai e și acolo apă rămasă pe undeva, dacă se vede. Deci a fost plin de apă și uitați cum e. Pământul e moale, foarte moale și cred că a rămas pe aici, ori a venit cu apa de pe râu, ori a scos tractorul aici când a arat. Haideți că mergem mai departe și revin la următorul semnal. Super! Uitați-vă aici o altă găselniță, de la nu știu la ce a fost asta, cred că a fost ceva brățară de cuplu. De ce? Nu cred că de ce e de cuplu, uitați aici are și cuiul. Vedeți care se închidea cumva. Cataram așa de mică, de când și cade. Ia să vedem. Cataram așa de mică să fie. Ia uitați-vă. E din cupru. Cupru. Da. Nu știu ce poate să fie. Așa pare o închizătoare ceva. Haideți că mergem mai departe și revin la următorul semnal. Următorul semnal aici, care l-am avut, ia uitați. Un glont a scotit. Ia uite-l. Ăsta intră și ieșea pe partea alaltă. Am găsit foarte multe gunoaie, dar nu le-am mai filmat. Am găsit la sârme, în prostie, grupa mare, doape de băutură, dopuri de bere, de coniac, de fel și fel de lucruri. Mă bucur că totuși am găsit până cu 2 monede frumoase și broșa aceea de e 100% de aur, o să verific acasă, o curățesc bine și să văd. Deci așa am văzut acolo, parcă pe ștanța 9, deci 3 de 9. 3 de 9 știu că are aurul de 24 de carate. Haideți că mergem mai departe, o să mai stau vreo oră. Mai am să puțin să ajung în partea aia acolo. Uitați, și acum băltește apa de pe unde a venit râul, pe aici a fost umflat. Sper să fi lăsat pe aici lucruri interesante pe câmpurile astea, că s-a tras apa acolo și dacă a venit cu apa ceva a rămas pe loc. Haideți că merg mai departe și revin la următorul semnal. Pentru astăzi, fraților, am terminat ziua de detecție, am bătut cam toată arătura asta pe unde am putut să merg. Mare lucru n-am găsit, dar mă bucur și de obiectele care am găsit. Sper că acea broșă să fie de aur, dar cred că sunt 100% că de aur. Ia uitați ce am găsit și astăzi. Am găsit o piuliță, așa, un vârf de cartuș la care pleacă, un tub, o monedă de 50 de bani, asta cred că e de 1 leu aia cu farul sau turnul ce era, o zea, nu știu de la ce a fi fost, de la are și cuiul și broșa aceasta super tare, care sper să fie de aur, e superbă. Ia uitați-vă la ea cum arată. Ia uitați-vă la ea cum arată. Eu cred că este din aur.
Da. Nu cred că este din aur de 24, are 999, acolo 3 de 9. Deci mă scrie ceva, dar nu văd ce scrie. Cam atât pentru astăzi, până atunci nu uitați să vă abonați la canal și să urmăriți în continuare ceea ce vom găsi. Până atunci, până la următoarea ieșire, vă zic la revedere și pa, pa. La semnale bune detectoriștilor.